Hai să sun și eu pe un prieten. Ce faci, bossule? Vii tu pe la mine pe acasă? Că m-am plictisit așa să stau în casă. Și da, vii? Da, frate, că vin și eu acum pe la tine. Când e frate lângă frate, toată lumea la o parte. Ai, ce faci, frate? Nu mai te-am văzut de mult. Și eu, frate, nu te-am văzut de mult. Hai, frate, când ne întâlnim și noi pe afară? Bă, hai să mergem și noi la petrecere, acum ne-am gândit. Bă, stai, fă, ce-i fă, ia uite, ia uite, bă. Ce faceți, mă, frăților? Vă luați sorbea? Când eram eu șmecher, te încălțai cu vesul. Acum stai lângă mine să-ți vezi interesul. Nu-ți dau un colț de pâine, ești pro... Râde, Hristosul, mătii! Simte-te bine! Ia zi, sora mea, ți-am făcut ăstea ceva? Te iubesc doar pe tine. Inima mea îți aparține. Ceva ne legă. Gata, mă, v-am omorât în bătaie. Acum, fugiți când mai puteți, ca să nu vă omor mai rău. De sorbe! Hai, frate, să plecăm de la fraierul ăsta, că m-am bătut. Hai. Yo, Dani Mocanu, când pentru băieții care știu să fac